Bună ziua! Astăzi vom vorbi despre declarația de venit 730 modelul unic. Un muncitor cu un contract de muncă înregistrat în Italia percepe o retribuție din care vin reținute contribuții de asigurări sociale, însă nu și pe impozitul de venit, așa numitul IRPEF. Din acest motiv aveți obligația să prezentați declarația cu venitul obținut în anul anterior, declarație care în Italia se numește formularul 730 sau modelul Redditi, fost model unic. În urma prezentării declarației de venit se face un calcul între taxele pe care suntem datori la stat împreună cu cele pe care le-am plătit efectiv în cursul anului. Dacă am plătit mai puțin, atunci va trebui să plătim diferența de impozit statului. Dacă am plătit mai mult, atunci statul ne va restitui diferența de bani. În caz de neprezentare a declarației de venit, riscați să primiți ulterior o solicitare de plată a impozitului cu majorări din partea autorităților fiscale din Italia, Agenția de la Intrare. Lipsa declarației de venit poate avea ca și consecință amenzi începând de la 250 de euro și care pot ajunge la sume de ordinul miilor de euro. Când este obligatorie declarația de venit? Declarația de venit este depusă fie cu ajutorul formularului 730, fie cu modelul Redditi de către toți lucrătorii sau pensionarii care au avut venituri mai mari de 8.140 de euro în anul precedent. Dacă lucrătorul a schimbat locul de muncă pe parcursul anului 2020, a perceput retribuții de la 2 sau mai mulți angajatori, are mai multe cu exclud, este obligat să depună declarația de venit indiferent de suma anuală încasată. De precizat, dacă salariul dumneavoastră nu depășește 8.140 de euro an și nu aveți alte venituri pe teritoriul Italiei, nu sunteți obligați să faceți această declarație. În acest caz, lucrătorul nu este obligat să prezinte declarația de venituri, poate să decidă să o facă pentru a avea alte deduceri de la taxele ce trebuie vărsate. De exemplu, pe parcursul anului a avut cheltuieli pentru îngrijiri medicale, pentru lucrări de reconstrucție. Unde vă puteți adresa pentru declarația de venit? În luna martie 2021 ați primit de la angajatorul dumneavoastră cu 2020 certificațiune unică. Fost CUD care indică suma venitului în anul menționat mai devreme, toate reținele, câte taxe ați plătit la stat prin intermediul statului de plată și un sumar al contribuțiilor INPS reținute. Adresați-vă numai unui CAF autorizat. Încheie aici, urmând să ne revedem peste o săptămână. Până atunci, numai bine!